Locuitorii satului Săiți din raionul Căușeni au o casă de cultură reparată capital. La data de 13 iunie, de hramul localității, aceasta a fost inaugurată oficial. Să fie într-un ceas bun și felicitări pentru toată lumea frumoasă de aici. Să ne trăiți la mulți ani! Lucrările de renovare au început încă în 2023, când localitatea a câștigat un proiect de 1.700.000 de lei prin programul Satului European. Lucrările de reparație au inclus modernizarea sălii festive, dar și a altor spații interioare. Sala de festivități a Casei de Cultură Săiți are o capacitate de 600 de locuri, iar cei care au așteptat cel mai mult aceste lucrări sunt artiștii amatori din localitate. Acesta este un lucru foarte important într-un sat și fără asemenea construcții nu este sărbătoare atât de reușită, pentru că în Casa de Cultură se poate desfășura orice activitate. Și mai ales chiar și copiii din sat, adică poate să iasă și la același film, la un circ. Sigur că ne place așa casa, așa clădiri, stăie în mijlocul satului a nimănui, tot nu interesant. Asta e pentru generația nouă, pentru generația tânără, ca să știe, să poată să vadă, să iei pilde de la ești mai în stare, mai în vârstă. Lumea să aibă unde să vină, unde să facă o repetiție, un concert să privească, poate un film la fi vizionat. Da, și la adunări să te faci în Casa de Cultură. Membrii ansamblului folcloric din sat afirmă că până nu de mult erau nevoiți să activeze în condiții nu tocmai bune. Tavanul clădirii era spart, iar până la reconstrucția acoperișului ploua și în interior. Sincer, chiar mi-a plăcut, pentru că noi înainte făceam dansurile acolo și era foarte stricat, foarte urât, era acum e foarte luminos, așa și mai mare pare, în afară de culoare, de afară. În sfârșit s-a renovat Casa de Cultură, adică eu eram foarte nerăbdător. Sunt pregătit să cânt scenele Casei de Cultură, oricând ar fi momentul. Emoții de bucurie, ne-am întors acasă, mulți se întorc acasă, de exemplu eu învăț peste hotare în România, m-am întors acasă, asta e bine, te întorci și vezi persoanele astea în sat care se bucură de sărbătoarea asta. Acum s-a renovat și Casa de Cultură, putem să, adică satul meu poate să se dezvolte în dans, în orice, e mai bine acum. Urmez dansul din satul Opaci și sunt foarte bucuros pentru vecinii din Săiți că astăzi au redeschis Căminul Cultural, unde o să cultive arta mai departe și cred că ați venit mai des aici în vizită, că îmi place. Decizia de a repara Casa de Cultură a venit în urma unei adunări generale a satului. Tot atunci a fost lansată campania Donează un scaun pentru Săiți. Mulțumim foarte mult, au depus enorm de putere și de bani, nu știu de unde o luat, dar mulțumim Domnul și lor că au fost sănătoși și au făcut. Mulțumesc frumos! La evenimentul de deschidere a participat și interpreta Doina Arsenii. Atunci când e vorba de spus lucrurilor frumoase pe lume. Este al doilea an consecutiv când fac parte de aceste sărbători și bineînțeles că de fiecare dată voi reveni tot la fel cu bună dispoziție, cu cântece frumoase, pentru că aici este un primar gospodar, este multă lume bună, frumoasă și merită să ne adunăm cât mai mulți într-un număr cât mai mare și să sărbătorim. Sărbătoarea hramului la Săiți a inclus un șir lung de activități, inclusiv competiții sportive, iar seara s-a încheiat cu hora satului. În satul Săiți de raionul Căușeni locuiesc aproximativ 2200 de persoane. Mă numesc Sergiu Cebătară, sunt primar la primul mandat în satul Săiți din luna noiembrie 2023. Pentru reconstrucția Casei de Cultură au fost cheltuite în total 1.910.000, bani din fondul UNDRL 1.352.000,
Restul banii au fost 381.000 de la Consiliul Raional, restul 176.000 din bugetul primăriei. Invitați speciali cu muzică bună au fost invitați Carolina Prepeliță, Doina Arsenie, Doina Alexandra și Doina German. Alți invitați sunt președintele raionului, vicepreședinții și deputații. Mă numesc Valeriu Musteață, născut în satul Săiți, raionul Căușeni. Aici am locuit, aici locuiesc, chiar dacă a fost timpuri când am muncit în raion, 2 mandate, fiind secretara județului, secretara raionului Căușeni, după care m-am întors înapoi în sat, am mai activat 4 mandate de primar, în total 6, și iată acum, după alegerile trecute, acum activez în calitate de vicepreședinte a raionului Căușeni și iată, astăzi am avut o datorie a mea pentru a redeschide Casa de Cultură după renovare pe care am început-o fiind primar și până acum deci nu s-a deschis, dar astăzi am făcut o surpriză săițenilor ca să deschidem această clădire pentru a fi folosită mai departe în scopuri culturale. Deci această clădire este construită în anul 1965. La anul vom fi sănătoși, vom marca 60 de ani de la fondarea acestei clădiri și e clar că pe parcursul anilor această clădire își trăise traiul. A fost necesar de o reparație capitală. Deci s-au început reparațiile, tot fiind primar în anul 2008, cu unele lucrări mici, după buzunarul pe care le avem pe atunci. Și iată așa, an de an, până în anul acesta, deci anul 2023 mai precis, deci am scos-o la capăt, dar e clar lucru că încă lucrări se mai cer făcute, încă mai dorim să facem un sistem de încălzire, care să avem posibilitatea să folosim sala și în timp de iarnă și multe alte lucrări mai sunt așa mărunte de a le face, eu cred că pe parcurs se vor face. Aduc mulțumire tuturor celor care au fost implicați în reparația acestei clădiri, fiindcă deci s-au cheltuit bani, dar au mai fost necesari bani și acești bani au fost colectați și de la populație ca să renovăm aceste scaune pe care le vedeți. Ele sunt scaunele vechi, dar au fost renovate, fiind cu materiale noi și cu banii care au fost colectați de la sătenii noștri, sub măsura donează un scaun pentru săiți. După care scena, care de asemenea servea drept scenă pentru concerte, pentru prezidiu adunărilor, pentru spectacole, pentru ecran ca demonstrarea filmelor. Tot la etajul 1 se găsea și sediul primăriei, până în anul 1980, până s-a construit sediul actual al primăriei. Etajul 2 era folosit pentru birourile fostei gospodării colective, adică colhozul. După dispariția colhozului, clădirea aceasta a trecut la balanța primăriei, care neavând cu ce o întreține, nu mai puteam încălzi, nu mai puteam repara că nu avem bani, dar câte o leacă, începând cu anul 2008 și până în prezent, s-au cheltuit pentru toată reparația, pe din afară și pe dinăuntru, 3.600.000 de lei. Vreau să aduc mulțumire guvernului, care prin programul satului european au fost alocate 1.350.000 de lei. De asemenea, aduc mulțumire Consiliului Raional, președinților domnul Nicolae Gorban și domnul Alexandru Catan, care cu ajutorul consilierilor au alocat satului nostru 381.000 de lei. Iarăși o sumă foarte mare, care de asemenea ne-a ajutat foarte mult să închidem lucrările de reparație. Dar noi nu ne oprim aici, chiar dacă eu vă las, dumneavoastră trebuie să păstrați acest local și după care să procedeți la alte lucrări. După cum vedeți, am lăsat 4 prize pentru a instala 4 condiționere de o capacitate puternică, care să ne dea iarna căldură și vara răcoare. Acest lucru eu cred că se poate de făcut. După care mai avem și un alt obiectiv pentru a amenaja o încăpere în calitate de bloc sanitar, adică vicee, fiindcă vor veni și oaspeți, artiști, fiindcă această sală a văzut foarte mulți artiști pe timpuri, cei mai vestiți artiști, începând de la Nicolae Solac și terminând cu Iurie Sadovnic, Ion Suruceanu,
Nicolae Eglip, Mihai Ciobană și toți artiștii cei mai vestiți. De aici, pe această scenă, avem și noi un artist emerit. Îi spune Pavel Căldărar. Nu de mult, el a fost și a concertat pe această scenă cu ansamblul lui de țigani. Șatrița. Vă amintiți, da? Așa că ne mândrim că de pe această scenă au pornit artiști în întreaga lume. Sub scenă era o sală unde se făceau lecții, unde copiii din stat studiau instrumentele de suflat, adică la fanfară se învățau. Am avut pe timpuri și o fanfară foarte vestită. De aceea eu cred că noi trebuie să ne întoarcem la unele lucruri care au fost pe timpuri, fiindcă au fost bune. Eu vreau să vă felicit încă o dată cu această sărbătoare dublă, triplă, fiindcă este sărbătoare religioasă Ispasul, este hramul satului și este deschiderea sălii după renovare a Casei de Cultură. Eu vă doresc vizionare, după care continuăm. Am schimbat podelile complet. Tavanul curgea. Era imposibil de a-l reparat și l-am dat jos complet. În vizită a fost domn președinte în decembrie 2022. A văzut situația și ne-a ajutat și cu bani. Mulțumim! Tavanul aici, pe scenă, în sală. Podelele au fost scoase. Consilierii au decis să le dea la familii vulnerabile de foc. S-a adăugat pământ, s-au turnat podelele. Iată aici este arătat cum ce fel de beton de la hol, pe unde ați intrat dumneavoastră. S-a reparat și holul, electricitatea s-a schimbat. Pe scenă s-au schimbat ușile în camerele pentru artiști. Renovarea scaunelor. Vreau să aduc mulțumire celor 77 de cetățeni care au donat bani pentru a fi reparate aceste scaune. S-au adunat 77.000 de lei de la cetățeni și primăria a mai pus 85.000 pentru a procura materialul și bureta. Reparația numai ne-a costat pentru un scaun 150 de lei. Și iată așa arată sala renovată. Iată așa a fost visul meu să văd Casa de Cultură. Asta este un Photoshop. Și iată urma pe care vă las dumneavoastră ca amintire să păstrați ce aici a fost. Lumina, vă rog!
domnule vicepreședinte, stimați cetățeni a satului Săiți, Hristos a înălțat! Îmi permiteți în această zi solemnă să vă felicit cu această zi însemnată din viața satului, să vă spun că hramul este o sărbătoare a tuturor celor care s-au născut, tuturor celor care cresc și care sunt trăitori a satului Săiți. Vreau să vă aduc cele mai sincere felicitări, mult soare, bucurie, fericire, fiți înconjurat de tot binele lui Dumnezeu. Fie ca pacea și lumina să predomine asupra sufletelor dumneavoastră, caselor dumneavoastră și respectiv sunt convins că împreună vom face și vom fi împreună pentru un viitor mult mai bun pe care îl merităm cu toții. Deci vreau să spun cu certitudine că m-am aflat într-această sală din momentul când într-adevăr era totul distrus. Datorită satului, oamenilor, datorită domnului Valeriu Musteață. Deci este protagonistul acestei săli 100%. Datorită inițiativii, datorită insistenței dumnealui, astăzi, stimați săițeni, avem o sală de performanță extraordinară care nu are asemeni în raionul Căușeni. Deci este o sală făcută cu gust, o sală extraordinară, nu ne rămâne decât să profităm, să ne bucurăm și, cum a spus și domnul primar, să fim împreună la multe alte concerte care vor fi organizate în localitatea dumneavoastră. Îmi permiteți, în numele Consiliului Raional, să vin cu o scrisoare de felicitare tuturor locuitorului satului Săiți, cu prilejul sărbătorii Hramul Bisericii Înălțarea Domnului. Consiliul Raional Căușeni transmite cele mai alese felicitări și urări de bine și sănătate. Fie ca Sfânta Sărbătoare să vă poarte de grijă, cu lumină și căldură în suflet, izbândă în toate și perseverență. Vă îndemn să găsiți și în continuare curajul pentru a face o schimbare spre bine pentru comunitate. Spor în realizarea lucrurilor bune și să fiți mândri de localitatea dumneavoastră. Această scrisoare de felicitare am să rog pe domnul primar să o pui în incinta primăriei. Domnul primar. Aici este, domnul primar, un mic cadou specific așa pentru fiecare localitate și desigur că soția dumneavoastră este aici. Eu vreau să mă apropii de soția dumneavoastră. Stimată doamnă, asta se numește prima lady în satul Săiți. Într-un ceas bun să vă fie și aveți grijă de domn primar și de locuitori. Vă mulțumim foarte mult. Să știți că n-am să vorbesc mult, fiindcă eu știu că programa este mare, toți suntem obosiți că este seara și aveți oaspeți, dar să știți un lucru, cu drag, mă întorc la dumneavoastră de câte ori o să fie nevoie. Vă mulțumesc mult că sunteți, vă mulțumesc mult, sunteți bravi, sunteți extraordinari. Să trăiască satul Săiți. La mulți ani! Săițeni, stimați vecini, eu vreau să vă mulțumesc la toți pentru faptul că cinstiți această mare și sfântă sărbătoare. Într-adevăr, Casa de Cultură e un loc foarte important pentru sat și fiindcă astăzi mă aflu aici, mulți poate o cunosc din oamenii care sunt puțin mai în vârstă, o cunosc aici, a cântat pe această sală și mama mea, Sărdar Elena Dumitru, poate pentru unii a fost și profesoară de franceză. În anii tinereți știu că, într-adevăr, într-această sală, cum spunea domnul Valeriu, într-adevăr, au fost foarte mulți oameni de cultură aici. Vă doresc ca și în continuare să păstrați, cum s-a mai spus, acest locaș, să aveți cât mai mulți dansatori, cât mai mulți copii care doresc să danseze și să cânte și să vă păzească Dumnezeu de rele. La mulți ani, Săiți! Dragi locuitori ai localității Săiți, pe lângă cuvintele de laudă care s-au fost aduse în adresa domnului președinte, Consiliul Raional, domnului Valeriu Musteață, cu certitudine cunosc că lucrurile frumoase în localitate nu se opresc aici. Sunt sigur că domnul primar va depune în continuare efort pentru și alte proiecte importante pentru localitatea noastră și pentru întreaga localitate. Felicitări cu frumoasa sărbătoare de astăzi, la mulți ani, dragi locuitori a localității Săiți. La mulți ani, domnul primar!
să-i felicităm pe vecinii noștri care sărbătoresc azi de înălțarea Domnului hramul. Sunt foarte plăcut să fiu aici și, într-adevăr, tot este la un nivel înalt pregătit și sper că și în continuare oamenii o să se distreze. Au invitați de la Chișinău. Bună seara, Hristos a înălțat, sunt președintele raionului Căușeni, Alexandru Catan. Astăzi mă aflu împreună cu cetățenii din satul Săiți, la hramul satului, unde, vedeți cu toții, predomină muzica, voia bună, cântecul. Suntem nespus de bucuroși că am găsit posibilitate să fim împreună cu cetățenii la această sărbătoare. Astăzi, în satul Săiți a fost oficializat, deschis oficial Casa de Cultură, unde s-a pus foarte mult dor, suflet, muncă pentru a realiza un proiect social pentru cetățenii din satul Săiți. Am fost prezent la începutul lucrărilor, ca mai apoi să fiu în calitate de președinte la finele acestor lucrări, unde s-a realizat proiectul de Casa de Cultură renovat. Deci un proiect extraordinar pentru viitorul satului Săiți. Deci astăzi, într-adevăr, în sat este hora satului, unde noi toți suntem oameni care vrem să fim alături de oameni și în dans, și la nevoi, și la cerințele care sunt expuse a satului. Sănătate satului, sănătate populației, sănătate primarului și voie bună la toți.